Express Auto Center oferă clienților servicii de cea mai bună calitate în cosmetizarea mașinilor. Serviciile noastre de spălare a motorului cu sau fără apă, curățarea tapițeriilor, ozonarea interiorului, polișarea caroseriei și farurilor sunt la cele mai înalte standarde cu soluții ecologice. Tot la noi puteți achiziționa anvelope la cele mai bune prețuri. Verificarea jantelor, îndreptarea acestora, schimbul de ulei sau serviciul tractări se realizează prompt la cele mai înalte standarde. Express Auto Center. Calitate, profesionalism, siguranță. Situat la poalele muntelui Sfânt Ceahlău, Hotel Bistrița te invită într-o lume specială, plină de frumusețe și eleganță, spectacol și măreție, plăcere și încântare. Într-o atmosferă primitoare și cu o priveliște deosebită, Hotel Bistrița îți oferă o ambianță plăcută și relaxantă, în care poți savura din plin cele mai frumoase momente din viața ta. Hotel Bistrița, eleganță și confort într-un loc de vis. Îți ia o veșnicie să faci curățenie? Klaus Clean o face la cel mai înalt standard de calitate, fără ca momentele de relaxare sau afacerile dumneavoastră să fie întrerupte. Spălarea profesională a covoarelor și mochetelor, curățarea de tapiserii, canapele, scaune, eliminarea petelor, acarienilor și a microbilor din saltelele de pat, spălare de geamuri și vitrine, curățenie după constructor, servicii de curățenie generală în urma încheierii unui contract. Nu ezita, contactează-ne acum la 0747 088 885. Klaus Clean. Facem să fie curat. Când totul se schimbă, există nevoia de repere. Calitatea deosebită a mobilei produse de Tehnoprod Piatra Neamț a rămas o constantă. Designul inovator, funcționalitatea și satisfacția clientului sunt argumente pentru a apela la soluțiile de mobilare oferite de noi. Prin magazinele din Piatra Neamț, Botoșani, Focșani, Suceava și Bacău. Ne găsiți și pe tehnoprod.ro. Marmura ProDesign oferă servicii profesionale în domeniul producerii și montajului de produse din marmură la comandă și pe măsura clientului. Gama noastră de produse din marmură include șeminee, scări, pervazuri, blaturi, placaje. Tomarmura importă marmură italiană de cea mai bună calitate din zona Lombardia. Schițele noastre de șeminee de catalog au fost concepute în colaborare cu designeri italieni specializați în șeminee. Vă stăm la dispoziție cu un showroom de prezentare și hala de producție în Săvinești la 10 km de Piatra Neamț. Tomarmura ProDesign pentru lucrări din marmură deosebite și de cea mai bună calitate. Ești în căutarea unui loc de muncă? Dacă te preocupă viitorul, noi îți oferim consiliere, mediere și orientare pe piața muncii. Vino să înveți o meserie din domeniile construcții și instalații, mecanic, servicii, industrie ușoară, inițiere în tehnologia informațiilor. Dacă ești din județele Neamț, Bacău, Suceava, Vaslui, Botoșani, Iași, te așteptăm la sediul Vlaanda Company din Roman, strada Mihai Viteazul, numărul 3, sau la telefon 0233 208090. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013 investește în oameni. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, cea de-a doua parte a emisiunii Imparțial. Invitatul în această seară este Ioan Burculeț, colegul nostru, realizator STV, astrolog, cunoscut și drag în dumneavoastră, pentru că am văzut și în această seară mesajele curg în continuare. Iată, telespectatorii cer ca John să le facă astrograma.
Da, am văzut la sfârșitul primei părți un material pe care l-am promis încă de la începutul emisiunii, și anume un material care confirmă, iată, faptul că anumite previziuni făcute de tine în 2014 s-au adeverit. Am povestit de Klaus Iohannis, a mai fost acel episod în direct în cadrul unei emisiuni de ale tale și să vorbim acum puțin despre 2015. Să faci tu, că nu fac eu, nu sunt specialistul, tu ești specialistul, astrograma României pentru anul 2015, să vedem ce ne rezervă astrele. La ce să ne așteptăm? Spre deosebire de anul 2014, anul astrologic 2015, care s-a pus în valoare începând de luna noiembrie, chiar anul acesta, și va avea continuitate până la final de luna octombrie 2015, va fi un an în care, iată, imediat o să vă spun, imediat o să întocmim noi revoluția solară a anului 2015, dar uite, culmea, exact asta nu am aici, imediat se rezolvă. Va trebui să avem în vedere foarte multe aspecte care pot avea loc în jurul nostru. Și când o să spun toate aceste nuanțe, în primul rând o să vedeți că se vor schimba foarte multe aspecte, zic eu, în cele din urmă, uite că se vede mai bine așa să dispară această reflexie, se vor schimba foarte multe aspecte în raporturile și relațiile internaționale. Totuși avem o nuanță protectivă, dar să vedeți că spre deosebire de anul 2014, tot ceea ce înseamnă contact, raport și relații cu străinătatea vor fi și mai dificile. Vor fi de asta dată unele încercări și unele aspecte care pot aduce la sancțiuni către țara noastră, pot aduce iarăși la unele declarații așa mai agresive din partea unor conducători. Iarăși ne vom confrunta cu un caz masiv de tot felul de cazuri, pentru că aici sunt cuprinși și românii aflați în străinătate și vreau să spun tot felul de cazuri ale românilor cu dramele lor în afara graniței, adică vorbim într-un cuvânt de diaspora. Mergând mai departe, va fi foarte important ca toate autoritățile care se ocupă cu politica internațională, e musai ca în anul 2015 să reglementeze foarte strict și clar și să ia atitudine în contextul unor amenințări. Dacă ne aducem aminte, exact același lucru îl spusesem prin 2010 sau prin 2011, când domnul Vorodin venise și acuzase la un moment dat, chiar acuzase grav România de anumite aspecte pe care s-au întâmplat la final de în primăvara 2011. Da, a fost un episod neplăcut. Și acel lucru îl prevăzusem. Acum, eu lăs modestia deoparte, eu știu că ce om... Și acum știm ce se întâmplă în apropierea. Știm ce se întâmplă, am putea să luăm o deducție logică, dar iată că anul 2014 Daniel a fost protejat, anul 2015 e o protecție, dar e o protecție așa mai îndoielnică, să spunem, și din acest punct de vedere, cu siguranță vor fi mult mai multe amenințări. Nu putem spune că România, Doamne ferește, va fi angrenată într-un război, dar aceste raporturi vor trebui foarte bine consolidate. Apoi, dacă ajungem în zona președintelui, în zona regelui, în zona guvernului, să știți că, acum nu vin să spun cu părere de rău, sau aici lucrurile sunt mult mai bine stipulate de către destin, cu siguranță vor fi negocieri, vor fi, evident, vorbim de un an de zile, că mai sunt și celelalte 12 subcapitole, fiecare lună în parte, dar anul 2015 va aduce pe fiecare politician în parte la masa negocierilor. Nu va mai fi același an extrem, același an blocat, cum a fost ultimii 2 ani din punct de vedere politic în România. Vor veni politicienii la masa negocierilor, o să vedeți și o să vezi ca și jurnalist faptul că mulți vor migra dintr-un loc în altul, dar lucrurile se vor mai liniști. Iarăși un aspect important va fi în continuare un câștig al opoziției, deci cu certitudine anul 2015 va aduce o bună, hai să spunem, unele avantaje care din partea destinului opoziția o va aduce la loc de cinste, zic eu, asta în plan astrologic, pentru că, iată, Jupiter este foarte bine amplasat în ceea ce numim astrograma României și acesta este un lucru mare pentru noi. Tot în direct și tot acum, alături de telespectatorii noștri, o să putem menționa următorul aspect al anului, faptul că, dincolo de toate aceste nemulțumiri care vor veni pe fond internațional, va trebui să avem în vedere anumite auspicii care vizează direct segmentul sănătății. Aici, la problema sănătății, o să vedeți că anumite aspecte și evenimentele prin care
va trece țara noastră ca și entitate, îmi permit să spun așa, vom vedea o intensificare a anumitor, hai să spunem, nu neapărat epidemii, dar dacă e să facem referință la ceea ce simbolizează în astrologie casa a 12-a, adică spitalele, închisorile, că toate vin la un moment dat și aici situația va fi un pic încrâncenată și iată, cei mai mulți vor avea de suferit, să ținem minte, copii. Rata natalității, poate anul 2015 va fi una dintre cea mai scăzută și vom vedea cu toții copii implicați în anumite aspecte care pot avea o anumită conotație, hai să spunem, ușor tragică. E neplăcut, am constatat acest lucru când a fost la un moment dat astă-vară o serie de accidente în trafic în care erau implicați și copii și vreau să zic că în aproximativ o lună astrologică, iată, aceste aspecte au venit și au adus în prim plan. În luna respectivă, chiar în vară, era foarte multe decese în rândul copiilor datorită, hai să spunem, tragediilor care aveau loc în trafic și nu numai. Cazul maternității Giulești, cum a fost în urmă câțiva ani, rata natalității va fi mică. Oricum și copiii pot fi implicați din punct de vedere al destinului. O să rămânem surprinși. Apoi o gălăgie din partea tot ceea ce înseamnă partid politic, organizație, grupare. Aici vor mai fi și gălăgie, dar muncă? Se vede ceva pe acolo? Anul ăsta o să vă spun, nu că, Doamne ferește, am vreo implicație personală sau alte aspecte de genul, dar toți vor fi la masa tratativelor și se vede destul de clar. Dacă vor fi la masa tratativelor, nu o să mai aibă timp să muncească, nu? Vor și acționa la masa tratativelor și vor fi câteva luni, uite, dacă vrei, o să putem, vor veni unele soluții și să știi, nu știu cum va acționa, pentru că niciodată ca astrolog nu o să știi, măi, ce va face echipa lui cu tare, ce va face, dar important e că un Mercur își vor da interes, un soare bine aspectat spre deosebire de ce a fost anul acesta până la final de octombrie, când totul a fost blocat, dat peste cap, începând de anul trecut, de parcă campania electorală ar fi început încă din luna noiembrie 2013. Așa s-a prezentat tot anul. Iată, anul acesta aduce practic în prim plan o mai bună organizare, o mai bună comunicare și ca să nu mai spun că se vor implica foarte multe forțe. În schimb, să-mi aduce aminte, cu câteva minute înainte de a se finaliza, am să am o rugăminte la tine, apropo de investirea care va avea loc, știu, într-un eveniment fastuos și normal, pe de o parte, undeva la sfârșitul săptămânii esteia, în exclusivitate și pentru prima dată, uite aici în cadrul emisiunii tale, am studiat, știu că pe 21, sâmbătă sau duminică, va fi, cum se spune, tu ar trebui să știi mai bine, dar am văzut o știre la televizor și eu, va fi, cum se spune, când Klaus Iohannis va fi investit președinte, va fi ori sâmbătă, ori duminică. Instalat oficial. Am calculat ora 13, am impresia că sâmbătă sau duminică, nu știu când e, în 21 sau... Dar oricum trebuie să fie acum de curând. Și ce a ieșit? Duminică 21 la ora 13, după câte am auzit eu, în al preasfinția sa, Patriarhul Daniel îi va da binecuvântare. E un moment foarte important astrologic pentru că se naște momentul oficial de investire, da? Și se dă o binecuvântare dumnezeiască. Dom'le, sunt aspecte destul de, hai să spunem, binecuvântate, dar la capitolul Casei a 8-a, care înseamnă unele aspecte financiare care îl vor trage în jos, și de aici pot să deduc astrolog, ca să nu zică lumea că am avut ceva când am zis că va ieși un conducător din rândul opoziției, va fi implicată în foarte multe scandaluri care au ca natură, nuanță din punct de vedere astrologic, banii, veniturile, succesiunea. Acestea vor fi unele chestiuni care îi vor aduce o discreditare domnului Klaus Iohannis din momentul investirii. Scandal și bani înseamnă agitație în casa DNA-ului, nu? Haideți să vedem puțin, chiar acum în direct, uite, dacă tot veni vorba momentul investirii, și l-aș ruga pe colegul meu să ne ajute aici. Deci momentul investirii va avea loc pe 21 a 12 a 2014 la ora 13, când este programat și nu cred că se dă agenda peste cap, luăm ca zonă București. Da? Haideți să vedeți o chestiune interesantă. Mie mi-a atras atenția, de ce nu, în exclusivitate la tine, aici la STV, la Imparțial. Ia uite cum se vede destul de clar. Va fi investit
Va fi acest moment fastuos, ceremonial, spiritual, dar să știți că din momentul investirii omul ăsta va avea din trecut prin mai multe greutăți. Iar acest Saturn în casa 8-a va fi acel aspect, el să știți că nu va fi cine se așteaptă. Și aici fac și iată că folosesc aceeași chestiune cum am folosit-o și pe 25 mai. Cine se va aștepta ca domnul Klaus Iohannis să fie oarecum să intre sub incidența legii? Nu. Aici e o protecție din punct de vedere astrologic colosală, se vede la dânsul. Va avea de preîntâmpinat foarte multe dificultăți, ghinioane, se poate și îmbolnăvi omul, că până la urmă, dincolo de președinte ești un om, dar acest Saturn, pe lângă faptul că va aduce unele implicații și unele scandaluri monstruoase din punct de vedere financiar, poate să-i aducă și o cumpănă. Când vorbim de cumpănă, Saturn în casa 8-a poate să-ți aducă, hai să spunem, faptul că ai trecut așa ca în Hangar 18, celebru film când eram noi mici, ai trecut ca prin urechile acului. Deci, iată, sunt câteva aspecte care, cu siguranță, în momentul investirii, lucrurile acestea, să știi că se vor adeveri și va avea foarte multe de înfruntat. E bine, totuși, că îi vine în sprijin astrograma României și acum am să spun o chestiune. Dacă urmărim președinții României din timpul regelui Ferdinand, majoritatea au fost preponderent, majoritatea au fost aparținători a unui semn de apă sau cu ascendent într-un semn de apă. De exemplu, o luăm pe Ferdinand, a fost Scorpionă, luăm pe regele Mihai, a fost Scorpionă, luăm pe Gheorghe Gheorghiu Dej, a avut ascendentul în Scorpion. Luăm pe Nicolae Ceaușescu, a fost vărsător cu ascendent în Scorpion. Luăm pe Ion Iliescu, a fost berbec cu ascendent în Pești. Foarte importante aceste aspecte din punct de vedere astrologic. Luăm pe Emil Constantinescu, a fost Scorpion. Deci vreau să zic, chiar m-am studiat și m-am informat, domnul Traian Băsescu nu mai există nicio reținere în Scorpion, domnul Klaus Iohannis Geamăn. Deci aparținătorul... A venit și rândul gemenilor la putere, nu? Păi Geamăn a fost și domnul Antonescu și iată, mandatul lui a fost cam mic, atâta timp cât a fost la... Și aici nu vin, Doamne ferește, și spun, băi, cineva va face un atentat sau... Dar în acești 5 ani de mandat prezidențial pe care domnul Klaus Iohannis îi va avea de dus din partea destinului, va avea cu siguranță anumite implicații și conotații financiare în care destinul va face și îl va aduce în acea conjunctură în care cu siguranță vor fi niște scandaluri monstruoase de-a lungul ăstora 5 ani și tot în acești 5 ani, este 18 decembrie 2014, va avea o cumpănă și va trece așa, pentru că până la urma urmei protecția Când spui cumpănă, să ne gândim și chiar la un atentat la viața... Nu putem specula, dar un Saturn în casa a 8-a sunt mai multe. Poate fi un accident și eu mai mult aș merge pe... Poate fi o intervenție și o operație chirurgicală care să-i aducă o stare de sănătate precară și la un moment dat să se vadă. Dar atenție, acestea sunt două mari aspecte din momentul investirii cu slujitorul Bunului Dumnezeu, îl simbolizează acolo slujitorul respectiv și o să vedeți că vă ajunge la această... Nu sunt vorbele mele. Deci este astrograma momentului investirii. La fel cum am spus la un moment dat când s-a creat USL-ul, eu râdeam în sinea mea și am zis, domnule, știi cum e? E ca și cum mai degrabă nu făceau. Pentru că aduți aminte, pe 25 mai am spus același lucru, dacă va fi o fuziune PNL cu nu știu cine. Și am zis categoric nu va fi acest lucru. Același cuvinte mi le asum. O să vedeți că astrologii în țară o să studieze, o să vorbească, Doamne ferește, n-a nimic. Dar, dinainte de noiembrie, am văzut mulți astrologi care spuneau fecioarele sunt avantajate, fecioarele au, fecioarele fac, fecioarele dreg. Eu stăteam și mustăceam. Dacă analizăm fiecare casă în parte, așa cum l-ai prezentat tu, în 2015, care pare a fi cea mai favorabilă și care pare a fi cea mai nefavorabilă? Cea mai favorabilă până la urma urmei, vrem, nu vrem, o să vedem că această clasă politică din România cât de cât va renaște. Ce drept deficient, dar metoda pașilor mărunți și siguri, o să vedeți până la sfârșitul lunii mai, începutul lui iunie, veți vedea câteva reforme care cu siguranță ele vor fi viabile și pozitive. Apoi o să vedeți această, cum să zic eu, echilibru în justiție. E bine, dacă în 2014 a fost valul de arestări din noiembrie 2013 și a avut continuitate, acolo se vor reglementa și o să vedeți că la un moment dat posibil să se reglementeze anumite norme legislative importante în România.
indiferent care ar fi ele. Să nu vă mire faptul dacă se va reveni asupra codului penal sau civil, pentru că aparțin casei a noua, casa a noua e justiția, sau chiar a Constituției. Deci cu tremur, dacă e să revenim... Dacă e să revenim din punct de vedere a cutremurului, februarie, începutul lui martie, nu? cât mai avem la dispoziție? Hai să facem, nu mai avem timp. O să luăm așa, uite, am să încerc să fiu foarte rapid. În luna ianuarie, din a doua jumătate a ei, o să vedeți câteva mici discuții, nemulțumiri din partea opoziției către actuala putere. Adică, așa... Normală, de altfel, Normală, un pic mai acidă. În luna februarie lucrurile se vor mai liniști. În luna martie e mai deficitară. Atunci lucrurile se dau puțin peste cap. Țineți minte ce vă spun, luna martie, din data de 5 martie până la finalul lunii martie, președintele României la acea vreme, indiferent cine va fi el, da? Vorbim de domnul Klaus Iohannis, va avea prima lui, hai să spunem, decredibilitate și pierderea popularității datorită unei Deci va fi implicat într-un scandal sau... Va fi o chestiune de, la momentul respectiv, în luna martie, am putea zice că el ar zice la un moment dat, măi, cine m-a pus să fiu președinte? Ceva de genul ăsta. Bine, asta va fi trăirea în el acolo. E posibil să fie și implicat într-un scandal, nu? Popularitatea lui în luna martie, începând de pe 5 martie până la sfârșitul lunii martie, va fi dezastruoasă. O să vedeți și opoziția atunci va face posibil acest lucru. O predispoziție către o mișcare seismică, dar iată, întreg anul 2015, dragi telespectatori, mă scuz puțin, când spui că în martie opoziția, mă gândesc că la vremea respectivă, după cum ai spus-o tu, opoziția ar urma să fie cei care sunt acum la putere. Cred că da. Cam așa ar sta Oricum lucrurile. va fi un scandal monstru în luna martie anului 2015 în ceea ce va afecta imaginea instituției prezidențiale. Mergem mai departe. În luna mai va fi o lună în care din punct de vedere financiar se vor lua cele mai dificile și cele mai vor veni cu niște reguli și reglementări financiare care cu siguranță ne vor ustura pe toți. Rata mortalității va fi mai crescută în România. Vor fi unele nemulțumiri destul de vizibile și când spun de rata mortalității crescută, aici nu neapărat să se întâmple ceva tragic, așa va fi la vremea respectivă, iarăși o catastrofă ar putea să se întâmple, trafic, drum, autobuze și așa mai departe. O revenire în instituția prezidențială de data asta pozitivă ar putea fi și va fi cu siguranță în luna iunie, dar și în luna iunie, iată, continuitatea dezastrului financiar care se vede și o rata mortalității crescute. Ajungem deja în luna august, când atunci lucrurile se mai temperează. Mergem mai departe în luna septembrie, când atunci domnul președinte și guvernul vor avea o mare realizare și vor lua unele reforme vizibile și vor soluționa foarte multe aspecte. În continuare o să vedem că, iată, deja ajungem la finalul anului, luna octombrie spre noiembrie și atunci nemulțumirile vor fi mult mai mari și abia către final de an 2015 partidele, organizațiile și tot ce înseamnă asta o să înceapă o luptă acerbă și iarăși din vară nu-i vor mulțumi pe români. Unele, exact. Până la urmă, românii și diaspora nu va fi mulțumită. O să vedeți chestiunea asta cu diaspora de acolo de unde a venit Saturn, vorbeam de raporturile și relațiile internaționale, a fost destul de vizibilă în momentul alegerilor. Ce vreți mai mult de atât? E un Saturn în casa a 7-a, lovitura a venit de mâna destinului din afara țării. Iată, ca o scurtă referință, în intervalul imediat următor, adică ăsta sub incidența căruia ne aflăm, adică trecerea dintre ani, mă refer ce a mai rămas din luna decembrie și luna ianuarie, e foarte interesant și o să vă punctez acum câteva aspecte, dacă tot am mers așa aleatoriu. Va fi un moment de nemulțumire, un moment în care vor mai continua aceste arestări, o să vedeți arestări până la sfârșitul anului și primele 2 săptămâni din an. Există predispoziția și această intensificare a mișcărilor seisme de intensitate mică vor fi, dar vom trece cu bine peste ele, datorită la începutul lunii ianuarie, dar iată și astea ultimele 2 săptămâni, datorită nemulțumirii unor decizii de ordin financiar, o să vedeți dumneavoastră o atitudine din partea populației că la început de an vor fi unele predispoziția din punct de vedere astrologic către unele manifestări, unele aspecte care să aducă nemulțumirea populației și atunci să nu vă mire faptul dacă datorită unor decizii financiare populația va fi nemulțumită și va ieși din nou în stradă. Și ceea ce este cel mai important, eu vin și spun următoarele cuvinte: fermierii, agricultorii, tot ceea ce înseamnă mineri, în intervalul imediat următor până la jumătatea lunii ianuarie vor fi cei mai nemulțumiți și o să vedeți multe aspecte de aici încolo destul de vizibile. Și încă ceva,
Va mai putea fi posibil încă un incident, să spunem, aviatic. Acum toate sunt o tragedie. Dumnezeu să ne ferească, Dumnezeu să-i odinească pe cei 4 eroi ai României care tocmai, iată, s-au dus într-o cele de sus. Și un alt aspect important, să știți că marea majoritate a evenimentelor tragice care vor avea loc pe apă, preponderent dintre ele, sau vor avea conotație cu apa, implicit unele alunecări de teren, inundații. Vremea va fi foarte dată peste cap și eu zic că m-am făcut cât de cât înțeles și am urmărit o logică oarecum aici alături de tine. Eu una mai liniștit, dar iată, sunt câteva file ale anului care în luna martie, nu uitați, va fi prima decredibilizare a președintelui nostru și cu siguranță atunci o să vedem cu toții în fața buletinului de știri și a posturilor naționale cum va scoate dânsul cămașa, pentru că va fi o lovitură sub centură. Da, cade guvernul Ponta 4, te întreabă un telespectator. Cu siguranță aici războiul, disputele vor fi destul de mari. Guvernul Ponta, o singură chestiune apropo, dacă mai avem timpul minuțel, guvernul Ponta 4, tu ar trebui să știi, știu că ora era 9 dimineața, dar când s-a format? Guvernul Ponta 3, s-a format în urmă cu o zi sau cu două? 2 zile. Cu 2 zile. Deci astăzi suntem în 18, pe 16, ora am reținut, ora 9 dimineața a fost adunarea la București. Haideți să vedem, iată telespectatoare, de ce să nu-i